pășim, când e ca să trecem dintr-un an într-altul, fiecare dintre noi ne gândim, căutăm să facem un bilanț al faptelor noastre. Și bunul lucru este a face un bilanț al faptelor noastre. Bine este ca să se cerceteze omul pe sine, cum îndeamnă Sfântul Apostol Pavel în epistola sa către Corinteni. Să se cerceteze omul pe sine și să vadă cum petrece, cum a petrecut, cât a urcat, cât de aproape este față de Dumnezeu sau cât de departe este față de Dumnezeu. Că scopul vieții noastre nu este altul decât acela de a-L iubi pe Dumnezeu, de a-L iubi pe Dumnezeu. Acesta este scopul vieții noastre și dacă îl iubim pe Dumnezeu, atunci îl iubim și pe aproapele. Căci am auzit cu toții porunca Mântuitorului Hristos, rostită atunci când s-a apropiat un tânăr de El și l-a întrebat: Doamne, ce să fac pentru a moșteni viața cea de veci? Iisus l-a întrebat: știi poruncile? Și el, tot Iisus, i-a înșirat câteva porunci. Cunoașteți foarte bine care e finalul acestui dialog dintre Iisus și acel tânăr. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău, pe aproapele tău, ca pe tine însuți, și, precum Iisus, căci Iisus atunci a dat o pildă, ce trebuie să facă, a spus: mergi și faci și tu. Adică așa cum a făcut Iisus, cum a slujit El, să căutăm ca să slujim și noi. Să căutăm și noi ca să ne apropiem de Dumnezeu. În ziua aceasta de astăzi, în vremurile pe care le trăim, foarte mulți se despart de Dumnezeu, foarte mulți îl refuză pe Dumnezeu. Omul nu vrea ca să se apropie și să recunoască pe Dumnezeu ca Domn și Stăpân, ca Creator al Său. Făptura este răzvrătită mult în ziua de astăzi împotriva Părintelui Ceresc, a Părintele Luminilor, a Celui care ne-a plămădit din dragoste față de noi, a Celuia care ne-a zidit pentru a ne face și noi părtași la frumusețea Lui, la frumusețea aceea, la odihna aceea în Dumnezeu. Că scopul vieții noastre nu e altul, dragii mei, decât a-L odihni pe Dumnezeu în lăuntrul nostru și noi a ne odihni în Dumnezeu. Omul tinde în ziua de astăzi foarte mult să fugă de Dumnezeu. Am ieșit în seara aceasta înainte de a veni către biserică și mi-am îndreptat un pic pașii prin jurul mănăstirii și se auzeau fel de zgomote pe văile acestea, fel de tineri, de oameni care petrec cu totul altfel și care nu înțeleg scopul și menirea lor. Toate sunt bune, spune Sfântul Apostol Pavel, și frumoase, dar nu mă voi lăsa biruit de ele. Toate îmi sunt îngăduite, dar nu mă voi lăsa stăpânit de lucrurile acestea rele. Omul caută să refuze pe Dumnezeu. Pune cineva o întrebare: de ce oare omul mereu caută să refuze pe Dumnezeu? Motivele sunt mai multe. Eu am să caut să amintesc doar un singur motiv pentru care omul caută să fugă de Dumnezeu, de la fața lui Dumnezeu.
Și de ce omul îl refuză pe Dumnezeu? Am observat în viață și ați observat și dumneavoastră, copiii cei mici sunt foarte sensibili și foarte atrași de cele duhovnicești. Am asistat și asistăm de multe ori cu toții la părinți care s-au întors pe calea cea bună datorită copiilor. Un tânăr, un copil fraged, când merge la biserică, când îl aduci la biserică, el imediat aleargă către cele sfinte, către Dumnezeu. Nu este frică, nu este sfială și aceasta datorită nevinovăției, curățeniei lui. Și am întâlnit și dumneavoastră în viață de multe ori oameni care atunci când dumneavoastră îl mărturisiți într-un fel sau altul, într-un mod mai concret pe Dumnezeu prin faptă, caută imediat unii ca să se comporte neobișnuit. Atunci sunt oameni care atunci când se întâlnesc cu un preot, evită să îl privească în ochi, îl ocolesc, caută să fugă cumva, ca nu cumva să se vădească cine este el. Căci în realitate tocmai lucrul acesta se întâmplă. Omul sincer și curat, omul cu cât este mai curat sufletește, cu atât nu-L ocolește pe Dumnezeu. Dar când omul de acum și-a pervertit ființa sa și-a distrus frumusețea sa lăuntrică, caută să-L ocolească pe Dumnezeu. De aceea atunci când se întâlnește cu un preot pe cale, prezența preotului nu este nimic altceva decât îi aduce în conștiință pe Dumnezeu. Îl aduce în conștiință pe Dumnezeu care îi trezește în interiorul lui, îi arată fața lui cea adevărată. Căci păcatul, fraților, nu e nimic altceva decât o mască pe care noi ne-o așezăm de bunăvoie. Căci libertatea pe care Dumnezeu ne-a dat-o și ne-o dă, noi trebuie să o punem în slujba Lui. Și Dumnezeu, ați observat, nu forțează pe nimeni, ci Dumnezeu, în bunătatea și milostivirea Lui, așteaptă absolut pe fiecare ca să se apropie de El. Deci păcatul este acela care îl face pe om ca să se ascundă de la fața lui Dumnezeu. Amintiți-vă de părinții noștri, Adam și Eva. După ce au căzut în păcatul neascultării, au căutat să fugă de la fața lui Dumnezeu. Am auzit glasul tău și m-am ascuns, spune Sfânta Scriptură. M-am temut. De ce s-a temut? S-a temut că va fi vădit. Era pătată conștiința. Așa și omenirea, oamenii în ziua de astăzi, marea majoritate a lor resping pe Dumnezeu datorită păcatului care îl stăpânește. A spus că sunt mai multe motive, dar mă opresc doar numai la unul, numai la acesta, că omul îl evită pe Dumnezeu datorită stării lui de păcătoșenie în care se află și nu vrea ca să-și trezească conștiința, nu vrea ca să revină la viața aceea bună duhovnicească în Dumnezeu. Cel mai grav, dragii mei, este atunci când se ajunge la o stare de anormalitate. Spun părinții că în zilele cele de apoi
lumea se va înnebuni, iar cei care vor rămâne sănătoși vor fi considerați de cei nebuni, ca aceștia ar fi cumva nebuni. Adică, când răul de acum îl stăpânește pe om, când răul pune stăpânire pe mintea omului, atunci omul nu se mai vede pe sine bolnav, ci crede că starea lui de boală, de anormalitate, este o stare sănătoasă, este o stare de acum de normalitate. Dintr-o astfel de stare este greu de ieșit și puțini sunt aceia care reușesc pentru a ieși dintr-o astfel de stare. De aceea, fiind acum la sfârșit de an și început de an, îndemnul meu nu este altul și îndemnul nostru, al părinților și fraților acestui Sfânt Locaș, nu este altul decât acela de a ne întoarce cu fața către Dumnezeu. Prin ce? Prin pocăință. Îi spune, bine, Părinte, noaptea de anul nou ne vorbești de pocăință? Căci pocăința parcă ne obligă la o stare lăuntrică de umilință. Ei bine, este singurul mijloc prin care ne putem apropia de Dumnezeu. Este singurul mijloc prin care putem să-L cunoaștem pe Dumnezeu. Și mai spun un lucru, pocăința este bucuria lui Dumnezeu. Când omul se întoarce la Dumnezeu, Dumnezeu este bucuros. Și bucuria, și aceasta am ca temei în Sfânta Scriptură. Și spre bine ce spune Mântuitorul Hristos, mare bucurie se face în cer pentru un păcătos care se întoarce decât pentru 99 de drepți. Mai mult decât pentru cei 99. Deci e bucuria lui Dumnezeu. Și mai amintesc un cuvânt, nu al meu, ci al Părintelui Sofronie Saharov. Dumnezeu cedează în fața unii inimi înfrânte și smerite. Așa să pășim în noul an, cu dorința de a fi oameni noi, duhovnicești, de a ne înnoi pe noi. Vrem să schimbăm ceva, să schimbăm mai întâi în lăuntrul nostru, să ne înnoim pe noi înșine. Și dacă ne vom înnoi pe noi, atunci multe se vor schimba și în jurul nostru. Adună-ți pacea în sufletul tău, frate și soră într-un Hristos, adună-ți în inima ta numele Domnului Iisus, așează în inima ta numele Domnului Iisus și multă bucurie vei avea. Și bucuria aceea vei ști să o transmiți și celor din jur. La aceasta vă îndemn, la omul cel nou, cel după chipul lui Dumnezeu. Dacă ne vom înnoi, mult bine vom afla comoara aceea de mare preț. Facă bunul Dumnezeu ca fiecare dintre noi să se înnoiască și să fie plăcut lui Dumnezeu în noul an în care cu darul lui Dumnezeu, iată că pășim, că am pășit deja. Dumnezeu să ne dea sănătate și putere, vom săvârși în continuare slujba de Deumului, adică rugăciune de laudă și de mulțumire adusă lui Dumnezeu, apoi acatistul Domnului nostru Iisus Hristos, al nostru Mântuitor, al cărui nume trebuie să fie mereu pe buzele noastre, iar în inima noastră să fie întipărit numele Lui cel Sfânt. Ați auzit acolo rugăciunile Sfântului Vasile cel Mare, câte forme și chipuri poate lua diavolul și cum poate să izgonească din inima noastră chipul cel frumos al Mântuitorului nostru. Să ne smerim puțin
și vom câștiga mult. Să vărsăm o lacrimă la picioarele lui Iisus și mare bucurie, mare mângâiere vom avea. Bunul Dumnezeu să ne dea tuturor sănătate, putere și un nou an cu bucurie și cu râvnă pe calea cea bună și fiecare să-și facă datoria acolo unde este pus. Părintele Iachint avea un cuvânt: să stai acolo unde te-a aruncat Dumnezeu, adică te-a pus Dumnezeu într-un loc anume, fie acolo cu tragere de inimă. Și tata, și mama, și profesorul, și învățătorul, și primarul, și conducătorul, absolut cu toții, dacă ne vom face datoria, bine va fi. Așa să ne ajute Bunul Dumnezeu la toți. Amin. Mulțumim, Părinte.